Uite-l, tati, s-a trezit. Dragi gospodari, viața noastră înseamnă mai mult decât muncă fizică, decât gospodăria noastră, decât partea materială de a avea succes, poate material, decât hrana trupurilor noastre de fiecare zi. Așa cum v-am obișnuit, am postat mereu despre munca mea fizică prin gospodărie, dar cred că trebuie să luăm și o pauză, măcar o dată pe săptămână, și să ne îngrijim și de partea spirituală, să ne hrănim sufletele, pentru a ne încărca bateriile pentru provocările din zilele următoare, ca să rămânem conectați cu Dumnezeu, cu Creatorul nostru, și lucrurile materiale să nu ne înrobească. Ei bine, aleg să... săptămânal, în fiecare duminică, ca pe zona gospodarilor, de acum încolo să postez și partea aceasta spirituală. Duminica, în mod special, aș vrea să fac lucrul acesta și cred că multora dintre voi o să le placă lucrul ăsta. Cei care nu vor să urmărească treaba asta sunt liberi, bineînțeles, să meargă mai departe, să asculte alte lucruri sau să mă urmărească doar pentru munca fizică din gospodăria mea. Însă aleg, eu personal aleg ca o dată pe săptămână să fac lucrul acesta și sper să vă îmbucure și pe voi. În seara asta vreau ca alături de soția mea să cântăm o cântare și cam asta pentru duminica asta, iar de săptămâna viitoare să venim cu alte îndemnuri, cu alte învățături pentru sufletul nostru. Dar ce vreau să luați în considerare este că nu suntem profesioniști, suntem amatori, cântăm doar pentru a ne hrăni sufletele, pentru a vă îmbucura pe voi și sper să o facem cât mai bine posibil, dar vreau să țineți cont că nu suntem profesioniști și că o facem cât de bine putem noi. Am ales ca prin zona gospodarilor să atingem toate aspectele vieții, nu doar partea materiala a lucrurilor, ci și partea spirituală, cred că este foarte important și de aceea am ales să facem treaba asta. Așa că haideți la o cântare. În orice suflet e un tainic dor aprins în noapte sau stins și gol, dor de lumină, de veșnicie ascuns în inimi de Dumnezeu. Poartă-ți lumina prin întuneric, în noaptea fără de nădejde pe drum, farmec limpid să-ți fie viața, pe drumul bun. Lasă-n inim un dor de cer, pe calea noastră se află adesea lumini căzute și stinse în vânt, și mulți încearcă să țin aprinsă o amăgire, un dor străin. Poartă-ți lumina prin întuneric, în noaptea fără de nădejde pe drum, farmec lintin să-ți fie viața, pași îndrepte pe drumul bun. Lasă-n inim un dor de cer, să lași în urmă roi de lumină pe drumul celor ce-au rătăcit. Aprinde inimi și dă speranță prin Duhul Sfânt. Poartă-ți lumina prin întuneric,
verde, nădejde pe drum, far neclintit, să-ți fie viața, pas îndrepte pe drumul bun, lasă în inim un dor de cer. Amin. Bravo! Am fost cu minți copii. Ne-au lăsat să cântăm de tot. Acum ciocolata. Bravo! Da, da. Acum ciocolata. Da, cale.